ca să ajungă împreună cu Maria în Betlehem. Și ca să ajungă acolo, Dumnezeu mișcă un imperiu întreg, schimbă un gând al lui Cezar, pune pe hold imperiul în așteptare și trimite ideea lui Cezar: hai să faci un recensământ. Ia trimite-i tu pe toți să se întoarcă în cetățile lor și să vedem care de unde e și câți oameni avem noi în imperiu. După ce gândul vine la Cezar, Cezar se pune și face scrisorile. Scrisorile erau trimise în tot imperiul, timp care dura câteva săptămâni, dacă nu câteva luni. După ce ajungeau scrisorile la directorii locali, cum este Quirinus, de acolo erau din nou copiate și trimise local. Local venea câte un mesager și stătea câteva zile în cetate și propovăduia faptul că trebuie să mergi și să te înscrii, lucru care iară dura ceva timp. Mai mult decât atât, a fost pregătirea, călătoria, dar textul spune, pe când erau ei acolo, s-a împlinit vremea când trebuia să nască Maria și a născut pe fiul ei cel întâi născut. Acolo, în Betlehem, se întâlnește timpul nostru cu timpul lui Dumnezeu. Tot ce a pus Dumnezeu în lucru se întâmplă exact atunci când se rupe istoria în două. Atunci când se împlinește porunca, atunci când se împlinește așteptarea noastră, se împlinește la porunca călăuzirea în momentul hotărât de Dumnezeu, în condițiile stabilite de Dumnezeu. Și așa cum predice Dumnezeu. Și asta este realitatea. Faptul că trebuia să se întâmple lucrurile în Betlehem arată că atunci când vorbește Dumnezeu, lucrurile se întâmplă. Dacă i-a vorbit la Mica, lucrurile se întâmplă atunci când trebuie să se întâmple. Și nu se poate ceva așa de imens ca întreruperea aceasta să nu aibă reverberații în toate direcțiile. Și aș vrea să vedem puțin care sunt implicațiile acestei împliniri. Vedem în primul rând că acolo, în ținutul acela, erau niște păstori, erau niște oameni care erau izolați de societate, aproape la fel de rău ca leproșii. Pentru că ei nu aveau voie să intre în cetate, nu aveau voie, trebuia doar să stea cu animalele. Erau oamenii care aveau cultura cea mai puțină, erau izolați, iar dacă cumva animalele ajungeau în cetăți, ei erau pedepsiți și animalul era ucis. Așa că celor care erau acolo, fără să aibă capacitatea de a primi o astfel de veste, alege Dumnezeu să li se arate. În ținutul acela erau niște păstori care stăteau strajă afară, în câmp, noaptea împrejurul turmei lor. Deci primii oameni care sunt înștiințați de acest mare fapt care se întâmplă sunt de fapt păstorii. Ei primesc un mesaj extraordinar de la îngeri. Și atunci când ne gândim la îngeri, ar vrea să nu ne gândim la niște creaturi cu bărbălai, cu un fel de harpă, care stăteau și cântau pe un nor. Nu, noi după care ne gândim la îngeri, ne gândim la oștile cerești. Îi vedem că îngerii, în cartea Daniel cel puțin, se luptă, ei sunt în constant război cu domniile și stăpânirile cerești. Așa că pentru păstori era un lucru fiorător să te întâlnești dintr-o dată cu o armată, dar acea armată vine și spune: nu vă temeți. Vi s-a născut un mântuitor. Ok? Și ce înseamnă asta? Înseamnă că noi, care în mod normal aveam dreptul să vă executăm pe voi, care sunteți în păcat, aveți șansa acum cu acest mic mântuitor să nu mai fiți condamnați la moarte. Mai mult decât atât. Dacă ne uităm la text, spunem: nu vă temeți că vă aduc o veste bună, care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos Domnul. Și deodată ei încep să cânte slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte și pace pe pământ de oamenii plăcuți lui. Vedem o armată care propovăduiește pacea. Pacea dintre Dumnezeu și oameni. O pace pe care Dumnezeu a pregătit-o din veșnicie, a programat-o și a trimis-o în persoana Domnului Isus.
Dar din acea pace, din acest plan de răscumpărare, Dumnezeu își ia slava. Pentru că din toate lucrurile pe care Dumnezeu le lucrează, Dumnezeu își ia slavă, Dumnezeu își ia cinste. El nu face lucrurile fără să-și ia cinste din ele. După ce au plecat îngerii de la ei, ca să se întoarcă în cer, păstorii au zis unii către alții: haidem să mergem până la Betlehem și să vedem ce ni s-a spus și ce ne-a făcut cunoscut Domnul. Dacă lor, celor care nu aveau voie să își părăsească turma, cei care erau izolați de societate, Dumnezeu le-a făcut cinstea să audă cuvântul lui Dumnezeu. În momentul în care auzi cuvântul lui Dumnezeu, du-te la fel ca ei și cercetează. Vezi că acolo unde Dumnezeu vorbește, acolo este realitatea, acolo este adevărul. Și s-a dus în grabă și a găsit pe Maria, pe Iosif și pruncul culcat într-o iesle. Cercetează, verifică dacă lucrurile sunt adevărate. Nu lăsa doar informația să te atingă, pentru că informația poate să fie oricând pângărită. Gândiți-vă la creștinii din Berea, care atunci când ascultau cuvântul lui Dumnezeu mergeau și verificau: oare este așa? Oare lucrurile se întâmplă așa cum scrie în cuvânt într-adevăr? Nu te lăsa doar impresionat de mesaj. Mergi, cercetează, la aplică în viața ta și mai mult, atunci când îți dai seama că mesajul este adevărat, răspunsul tău trebuie să fie închinare. Ei au mers și s-au închinat. Ei au fost primii care s-au închinat lui Hristos. Și au plecat transformați. În momentul în care ești în prezența lui Hristos, nu ai cum să nu pleci transformat de acolo. Ei pleacă și toți ce au auzit s-au mirat de cele ce spuneau păstorii. Maria păstra toate cuvintele acelea și se gândea la ele în inima ei. Păstorii s-au întors slăvind și lăudând pe Dumnezeu pentru toate cele ce auziseră și văzuseră și care erau întocmai cum li se spusese. Dumnezeu este exact. Dumnezeu nu lasă lucrurile la jumătatea drumului. El împlinește tot ceea ce zice. Indiferent că mesagerul lui este preot, profet sau înger, mesajul lui Dumnezeu se împlinește. Așa că, cine este împlinirea așteptării noastre? Împlinirea așteptării noastre este Hristos. Și dacă El a ales să se întrupeze la un moment dat, să vină în cele mai vitrege condiții. Pentru că un drum pentru o femeie însărcinată nu era un lucru ușor pe vremea aia. Să naști în condiții de grajd nu este un lucru ușor. Să stai câteva zile până găsești o casă, ceva unde să locuiești. Printre animale, cu un copil mic, nu este ușor. Să naști fără moașă, care să simtă că copilul tău este bine. Nu este ușor. Toate condițiile erau împotriva nașterii lui Hristos, cu toate acestea El se naște, se întrupiază și ne aduce nouă salvare, aducând astfel pacea. Și aș vrea să închid un verset din Romani, capitolul 5, versetul 1, unde spune: fiindcă suntem socotiți neprihăniți prin credință, avem pace cu Dumnezeu prin Domnul nostru Iisus Hristos. El pentru asta a venit, pentru pace între Dumnezeu și om. Toată ofensa pe care noi am adus-o lui Dumnezeu prin păcatul nostru, El o spală prin Hristos. El o spală și o răscumpără. Și El își aduce slavă, El își aduce înapoi oamenii, El ne aduce pe noi înapoi, ca o cloșcă care strânge pui. Așa că vreau să vă încurajez în dimineața aceasta. Când vă apropiați de sărbătoarea Crăciunului și vă aduceți aminte, aduceți-vă aminte că în Hristos avem pace și așteptarea noastră este această pace. Și o să ziceți, uitându-ne în jurul nostru, de unde putem să ne luăm pacea? Din această relație
din această apropiere, din această cercetare, la fel ca păstori. Avem în jurul nostru doar vești de război, de criză, de ce război, boală. Eu am refuzat la un moment dat să mă mai uit la știri, tocmai din cauza aceasta, pentru că îmi lua pacea. Pacea aia nu mai puteam să o urmăresc în mod activ. Dar atunci când iei toate aceste lucruri, toate aceste greutăți și le dai lui, le dai lui Dumnezeu pentru că El așteaptă lucrul acesta, El te umple de pace. Poate nu simți din prima, poate durează, poate ai multă apăsare în sufletul tău, dar apropie-te de Hristos, apropie-te de acest minunat sfetnic și dă-i lui ce ai tu pe suflet. Și totuși hai să citim din nou Isaia, capitolul 9, pentru că este un text care ne încurajează atunci când privim înspre lucrarea lui Hristos. Totuși, și aici începe încurajarea, da? Întunericul nu va împărți veșnic peste pământul în care este acum necaz. După cum în vremurile trecute a acoperit cu oricare țara lui Zabulon și țara lui Neftali, în vremurile viitoare va acoperi cu slavă, ținut de lângă mare, țara de dincolo de Iordan, Galileea neamurilor. Poporul care umbla în întuneric vede o mare lumină. Peste cei care locuiau în țara umbrei morții răsare o lumină. Tu înmulțești poporul, îi dai bucurii și el se bucură înaintea ta cum se bucură la seceriș, cum se înveselește la împărățirea brăzii, căci jugul care apăsa asupra lui, toiagul care îi lovea spinarea, nu iau acelui ce îl asupra, le-ai sfărmat, ca în ziua lui Madian. Căci orice încălțăminte purtată în învălmășala luptei și orice haine de război tăvălită în sânge vor fi aruncate în flăcări ca să fie arse de foc, căci un copil ni s-a născut, un fiu ni s-a dat și domnia va fi pe umărul lui, îl vor numi minunat sfetnic, Dumnezeu tare, Părintele veșnicilor, Domnul al păcii. El va face ca domnia lui să crească și o pace fără sfârșit va da scaunului de domnia lui David și a împărăției lui. O va întări și o va sprijini prin judecată și neprihănire, de acum și în veci de veci. Iată ce face râvna Domnului oștirilor. Pacea asta este în Hristos, pacea asta ne încurajează pe noi, ne cheamă pe noi, ne așteaptă pe noi. Când te apropii de Hristos în sărbătoarea Crăciunului, apropie-te de pace. Gândește-te la pace. Gândește-te la pacea cu cei din jurul tău. Gândește-te la pacea din interiorul bisericii, pacea din interiorul localității, pacea dintre neamuri. Rugați-vă pentru pace, căutați pacea. Suntem mesageri ai păcii. Dacă noi ne-am întâlnit cu Hristos, noi ducem această pace mai departe. Așa că mă rog pentru mine, pentru voi, acest Crăciun să fie un Crăciun al păcii. Și această așteptare să fie împlinită în fiecare dintre noi în pace. Amin. Amin.